am cu Marius Moga Shift și WhatsApp, dacă nu citește WhatsApp de pe telefon ce și-a scris aseară când m-a avizat. El s-a scris deja răspunsul. La mișto, vreau, îmi place, cel mai mult îmi place să fiu la mișto. Mai mult decât viața n-ai și să mă mai la mișto, deci hai. Măi, băieți, prima întrebare, se răspunde cu am sau am n-am. Am n-am fost agățat de o persoană de același sex. Agățat? Cum a... Da, da. Ba da, ba da, când lucram. Da? Da, da. Când vindeam, trebuie să vă zic că... Când lucrai? Când vindeam eu haine, aveam vreo... Da, gândește-te ce înseamnă agățat. Era... Da, ascultă-mă aici, e dubios, eram mare fan, toți rapperii de afară, știi că purtau cercei în ambele urechi? Da. Bun, și eu aveam doi cercei mari, uite așa, mari, mari, mari. Și când vindeam eu haine zâmbitor cu ochelarii mei așa de vedere, care erau glossy, că așa se purta glossy, am fost reperat ca fiind o persoană... Și? Și ce să... M-a insistat la mine toate hainele, le-a probat, le-a luat, le-a învârtit, le-a... Nu pe ale tale, pe alea din magazin. Nu pe ale mele, 40 de minute nu mai pleca, oricum n-am cumpărat nimic, mai mult m-am tristat. Am aflat un lucru nou, WhatsApp a avut și o meserie. Mai multe, vezi că am pus și parchet, dacă ai probleme cu parchetul. Și nu dă la mine atâșa, am nevoie, am nevoie, te acolo. Am sau n-am purtat cătușe? Indiferent de scop. Am. Nu. Ah, nu. Uita mâine, păi mâine copilul la înregistrare. Ce s-a întâmplat? Eu am purtat din două motive. Primul a fost scopul la care vă gândiți toți. Da? Da, soția mea și-a dorit să mă pedepsească. Și al doilea, am greșit-o, nu știu cum am greșit-o, în trafic, eu care nu conduc, știi? Și m-a luat un domnul polițist, că eram supărat și guraliv, și m-a dus la secție și șeful i-a zis, de ce l-ai luat? Păi era guraliv, păi și conducea vreo mașină? Nu, du-l la altă secție. Și m-au plimbat așa toată noaptea. Iată ce face o gură mare. Mergem mai departe. Un pic că fratele meu Shift, ai purtat mă cătușe sau nu? Nu, mă, nu, am fost cu minte, am fost premiam până într-a 12-a. Premiul întâi. După ce te-a cunoscut pe tine s-a stricat treaba. N-am făcut dragoste într-o piscină. Piscină? Se pune piscină mare, mare? Piscină mai uriașă? Da. Bine, am. Cadă, jacuzzi, ca să nu răspundă orice... WhatsApp la toate întrebările la microfon. Eu am vrut să zic că el răspunde la orice. Ia stai mă frate mai în stânga, că e de asta, e de vină. Știi, când stau aproape de ei, eu dacă nu mai văd, nu mă mai bag în seamă. Da, eram doar noi. Titlul unei noi melodii. Și eram doar noi în piscină. Da, când erai tânăr și plin de apucături de, cumva implici prin acest statement că nu suntem tineri sau că ce? Nu, că acum, de curând, nu trebuie ce? Să fii întâmplat. Și părinții nu pot? Părinții nu pot să facă baie în piscină. Am n-am scăpat de amenzi în trafic pentru că sunt celebru. Am odată. Odată am. Dar nu când erai tânăr. Ori nu. De cele mai multe ori nu? Da, că mie nu-mi place neapărat să... Nu știu să fac mielușelul și să... Nici nu fac scandal, dar nu fac nimic. Plus adică, că, da. Na, nu ne mai trageți pe dreapta, n-ai scris-o tu. Evident, asta zic. Și dacă mă trage pe dreapta, eu mă conformez. Ia, am văzut. N-am furat ceva dintr-o cameră de hotel. Bă, nu am... Ce ai luat shift-ule? Eu mi-uit lucrurile mele, da, păi să le iau, adică nu... Da, cred că am mai plecat așa cu chestii... Cu șlap, cu halate. Cu șlap, cu, da, nu chiar halatul, cu plasma, cu mobilierul. Nu chiar halatul, dar un televizor tot am luat. Dacă nu vrei să mă întreb, că vă că treci la următoarea întrebare, zic eu, pur și simplu și eu am furat într-un hotel și nu pentru că am furat eu, aveam un backing vocals, fratele meu, Angeles, care este obsedat de șlapi, prosoape și zic chestia aia de... gel de duș, știi că îți dau gel de duș? Alea nu, alea le toate intră. Alea, păi da, dar eu mi-am explicat, alea da, nu și prosoapele, alea nu. Alea nu, înțelegi, aia, și practic am furat, m-au sunat și au zis, domnul WhatsApp, ați luat trei palat de baie. Deci asta cu domnul WhatsApp e mai tare decât domnul Răzvan și Dani. N-am băut atât de mult încât să nu-mi amintesc unde sunt și de ce. N-am auzit. N-am băut atât de mult încât să nu-mi amintesc unde sunt și de ce. Dar m-am sprijinit. Dar mi-am adus aminte. Suntem cu domnul Mare. Blackout. Suntem cu minți? Ziceți, mă, n-am. Blackout. Blackout. Niciodată tu? Niciodată tu. Dar nu vă aduceți aminte? Nicio. Da, nicio nu mai ții minte. Ți-am aminte că nicio. N-am fost dat afară dintr-un bar. În tinerețe. Pardon, adică ce vrei să spui că noi nu... Acum nu mă mai dă nimeni afară, acum mă roagă, iau un microfon, iau un microfon. O să fac orice. N-am fost surprins făcând dragoste. Băi, nu să fii surprins că faci dragoste, să te surprindă cineva. Băi, ești prost, mi se
întâmplă mie, mă? Eu credeam că știu să scriu doar poezie, mă. Haideți să vedem, mă, poetule, ce s-a întâmplat? Deci, eu n-am, pentru că sunt precaut. Da. Eu n-am pentru că rar. Sunt surprins? Adică de către cine? Dar am aflat după. A. Prieteni, nu, știi cum sunt prieteni. Ați auzit după? Păi nu, știi când mergi în cabană și tu ai impresia că e ceva, vreo da, stâncă da, nebună te și după fapt sandale, lem, știu. Da, și când înțeles. Tușești, oh, îl sperii până trăiești în somn, da. Dai seama, am tușit timp de două ore. Două zi s-a vorbit despre... Haideți să nu ne laudăm cu tusea, vă rog. N-am fost vreodată pe o plajă de nudiști. Bă, n-am, dar îmi doresc. Bă, n-am. Eu știu, dacă arătam ca Dorian Popa, făceam din orice plajă, plajă. La ce faceți, m-am venit? Hei, Maghieri! Eu plajă de nudiști. Și cu dar, tu stai prost, tu stai prost cu cocoșeii. Mi se pare că trebuie găinție, domnul. Prost cu cocoșeii. Băi, m-am uitat toată seara la stand-up. Erai nesănătos și când te-am cunoscut. Acum te-ai vindecat de câtă normalitate mai aveai și... N-am uitat numele celei cu care am ieșit la întâlnire. Eu n-am ieșit cu nimeni niciodată în afară de soția mea. Nu. Așa de demult nu mai vedem. Nu mi-aduc aminte. Ce vrei să spui, că noi suntem bătrâni acum? Vreau să spun că nu mi-aduc aminte. N-am mințit la interviuri în presă. Nu. Mai ales la întrebările alea. Mai ales la asta. Niciodată nu ne permite. N-am avut relații de o noapte. Aia, s-a mai întâmplat acum. Da, dar numai în liceu, numai că nu cu soția, frate, domnul. Eu întotdeauna cu soția mea. Și încă ceva e soția mea, încă suntem virgini. Haideți să depășim acest moment. N-am mințit pentru a proteja aventurile altora. Cum? Toată viața. Cel mai rău om din lume. Pentru asta mă așteaptă iadul. Dar nu pot, mă, frate. Și omite. Dar gândește, omite e tot o minciună, știi? Că eu practic nu mă bag în seamă și zic nu. Dar pur și simplu, e sora mai mică a minciunii. Omit într-una să zic lucruri și aseară a fost și s-a distrat. Dar omit să zic cu cine și unde. N-am făcut dragoste la telefon. Bineînțeles că n-am. Pe FaceTime? Pe FaceTime? El n-are cu cine, că dacă e mereu cu nevastă sau de când e mic, pe FaceTime era mereu lângă ea, gen, ce să facă? FaceTime unul de lângă altul, ce să facă? Și niciun caz, să știi că eu sunt cu soția mea pe vremea lui Yahoo. Se închide Yahoo Messenger, nu ai o lacrimă în colțul ochiului. Să știi că în prima noapte am dormit cu soția mea online, amândoi am dormit, am sforeit așa, practic, prima oară m-am făcut de râs. Nu, nu, cu ăla on, l-am lăsat on așa, dimineață era on încă. Ați înregistrat sfărăitul ăla? Ați făcut o piesă cu el? Nu încă, dar mai am. Înainte să-i facem o rubrică lui WhatsApp la emisiune. Despre merită, bă. Da, eu, băi, voi vedeți nu că mă demul lucește. Ce detentă la vorba. El vine pregătit la voi ce în emisiune. Ce detentă la vorba. Da. N-am privit filme de adulți cu partenera? Nu. Niciodată, nu. Tu doar dor cu ea pe Facebook, am înțeles. Da. N-am făcut avansuri partenerei altuia. Na, asta e urât. Urât. Ceva josnic. N-am făcut șușu în locuri publice. Hai, bă, suntem băieți. Publice. Bă, eu le văd așa, știi, câinile. De când am câine, am de câteva zile. Tocmai îi spuneam. Iubita mea e mare fan soția lui, știi? Și pe câinele nostru acum cheamă Bubbles. Eu credeam că o să fie fericit și el s-a supărat. Zic, măi, cu câinele îl iubesc mult. Dacă aveam o fată, tot Bubbles, îi ziceam. Vezi că ai încurcat iubita cu soția, cele două funcții. Da, a mea bine. E soție și a lui e iubita. Da. Bă, când am intrat, am zis, nu e bine gluma asta. Șterge-o din carnețel. Dar n-am putut. Păi, e o realitate. Ultima întrebare care nu este pe ecran, știți deja. Nu știu ce. Am aruncat pe toate. Ultima întrebare, răspundeți cât puteți voi de sincer. Hai. Odată, măcar odată, n-am făcut dragoste gândindu-mă la Răzvan, Dani sau Flavia. Bă, la Flavia. Uite așa mi-au trecut prin cap gândurile și n-am putut să mă hotărăsc. Dacă să mă gândesc la voi și la care dintre voi trei. Știi ce zic? Am înțeles. WhatsApp, te rog să nu răspund. Eu numai la tine m-am gândit, știi că nu-i suport deloc, mai ales Flavia. Dansează așa, știe, danseze, ăsta altul e prea deștept pentru mine. Numai la tine, am zis. Poate dacă trag la sală, arătăm la fel. Plus că a vândut haine și atunci nu s-a întâmplat. Poate acum. Bașcă, super faină. Demoga Music cu o semnătură pe un produs care sigur va dudui vara asta pentru că are și versuri bune și o piesă happy. Mă doare la bas, este oficial lansată și ne putem bucura de ea cât vrem noi până se termină vara și apoi încă ceva. Mă doare la bac.